Bună, dragilor! Astăzi povestim despre cheia 48 din cheile genelor și Human Design, tradusă printr-o perspectivă personală, numită Human Design, după metoda mea de lucru. Dacă încă nu v-ați creat harta Human Design, vă invit să o faceți gratuit pe site-ul meu humandivine.ro. La secțiunea Creează-ți harta, trebuie să vă introduceți data nașterii, ora și orașul, iar aceasta se va crea automat și gratuit. În cazul în care cheile despre care eu povestesc aici nu sunt colorate, adică definite în harta voastră natală, înseamnă că aceste informații nu se găsesc natural, organic, în ADN-ul vostru. Însă, în momentul în care soarele tranzitează cheia respectivă, iar soarele stă cam aproximativ o săptămână în fiecare cheie de-a lungul unui an calendaristic, voi sunteți deschiși în a beneficia de informația acestei chei. Practic, sunteți predispuși și la umbra cheii respective, dar și la darul cheii respective. Deci, practic, Dumnezeu ne oferă această șansă de fiecare dată sau o dată la săptămână, ne dă și răgaz, da, o săptămână, să putem integra toate cele 64 de chei, toate cele 64 de umbre, respectiv de lumină, de daruri divine în ADN-ul nostru, fie că ne-am născut cu anumite chei definite sau nu. Practic ne dă șansa să fim perfecți, să fim în echilibru cu noi înșine. Haideți să ne întoarcem acum la această minunată cheie 48. Ea în cheile genelor are la nivel de umbră inadecvarea, la nivel de lumină abilitatea și la nivel de dar divin înțelepciunea. Un cuvânt tare frumos, da, înțelepciunea, practic, datorită cheii 48, noi avem potențialul, capacitatea, abilitatea de a deveni cu adevărat înțelepți. Și ce înseamnă să fii înțelept? Înseamnă să fii în echilibru atât rațional, spiritual, emoțional și fizic. Și haideți să vedem cu darurile acestea cum o scoatem noi la capăt, cum devenim această ființă completă. La nivel de Human Design, această cheie se găsește aici, respectiv în centrul splenic. Vă reamintesc că acesta este centrul splenic, este centrul corpului nostru fizic, este cel care ne ține în siguranță, care conține intuiția, această voce interioară care nu greșește niciodată. Vom vorbi mai mult despre ea la cheia 57, care este responsabilă cu intuiția noastră. Acum noi suntem la cheia 48, care în Human Design este numită cheia fântânii și activează frica de inadecvare sau neadecvare, cum vreți voi să-i spuneți, conform umbrei din cheile genelor. Primul lucru și extrem de important când vorbim de cheia 48 este acela că ea reprezintă etapa 2 din dezvoltarea noastră, respectiv etapa dezvoltării emoționale și anume perioada 7-14 ani. Vă reamintesc că cheia 18, despre care am povestit data trecută, este responsabilă cu prima parte a dezvoltării noastre, 0-7 ani, da, corpul nostru fizic. Acum avem cheia 48, care se ocupă de dezvoltarea emoțională, 7-14 ani, și cheia 46, pe care o găsiți povestită pe acest canal, responsabilă de dezvoltarea celei de-a treia etape, 14-21, și anume etapa IQ a inteligenței noastre, raționale. Cheia 48, cum spuneam, reprezintă dezvoltarea noastră emoțională.
Când vorbim de această etapă și în general de toate cele 3 etape ale dezvoltării noastre, întotdeauna trebuie să ne raportăm la părinții noștri, pentru că dezvoltarea noastră este în directă relație cu părinții din care noi ne-am născut. Astfel că un exercițiu foarte bun pe această cheie este, dacă aveți datele părinților voștri, să vă faceți în primul rând, să le faceți de fapt hărțile lor și să vedeți cine dintre părinții voștri are această cheie 48 dacă o au, în special dacă voi o aveți natal definită, cel puțin un părinte o are definită, se mai întâmplă să nu aibă niciunul, dar în general există un părinte care are o cheie comună cu a noastră, mai ales din cele 3 pe care le-am povestit. Și e important să meditați, să contemplați asupra neadecvării părinților voștri. Veți observa că neadecvarea lor percepută de ei, forma lor de a se percepe neadecvați de fapt, are o amprentă extrem de mare asupra modului în care noi ne simțim neadecvați. Și din perspectiva mea personală, consider că acesta este un pas extrem de important în a face cunoștință cu umbra acestei chei, și anume inadecvarea. Părinții noștri s-au simțit la nivel emoțional neadecvați datorită contextului lor și inconștient au amprentat pe zona noastră de dezvoltare emoțională, respectiv perioada 7-14 ani, această neadecvare emoțională. Este important să privim această cheie și din spate, și anume în spatele acestei chei stă cheia 18, care are legătură cu autoritatea parentală, dacă ați ascultat videoul despre această cheie. Dacă nu, chiar vă recomand să ascultați ca să înțelegeți și mai bine această cheie 48. Spuneam acolo că în momentul în care copilul este condiționat în corp fizic să mănânce tot din farfurie sau să fie cel mai bun din clasă, da, sau din parc, sau să facă foarte bine anumite lucruri, având în vedere cheia 18 este despre 0-7 ani, copilul încă nu a mers la școală sau a mers abia în prima clasă, încă nu are timp să se pună multă presiune pe zona asta intelectuală. În schimb, se cere să mănânce tot din farfurie, să fie cel mai bun când se cațără, nu știu pe unde, termine primul puzzle, să citească nu știu câte cărți, da? Sunt copii aceștia aparent precoce, da? Care învață alfabetul înainte să meargă la școală și așa mai departe. Da? Și există această presiune pe care o pun părinții pe copii. Și în momentul în care copilul este condiționat în corp fizic, în loc să părintele să stea cu copilul, să-l ia în brațe, să-i înțeleagă nevoile de dezvoltare fizice și mai puțină presiune pentru a fi primul, pentru a termina rapid lucrurile, da? Ca să grăbească pasul, ei pleacă din această etapă deja condiționat în corp fizic și merge spre zona emoțională deja cu o condiționare foarte mare, și anume cu un dezechilibru la nivel de corp fizic, pe care la nivel emoțional el nu o poate integra în echilibru. Adică cu atât mai mult în perioada 7-14 ani se vor dezvolta sensibilități pe zona stomacului, pe zona imunității, de exemplu. De ce? Pentru că se creează în prima perioadă destul de multe frici pe cheia 18 față de autoritate. Mă ceartă mama, pune presiune tata să fac, da? Ele sunt foarte profunde, poate chiar la nivel inconștient. Copilul, imaginați-vă, la 6-7 ani, nu are capacitatea să vă spună: tata, vezi că pui prea multă presiune pe mine. Noi, ca părinți, trebuie să fim conștienți, este datoria noastră să fim conștienți de ceea ce se întâmplă în relație cu copilul nostru. De aia și facem ceea ce facem, da? Și citim și mergem la terapie și ascultăm mici colo, tocmai ca să putem să ne lărgim orizontul, nu neapărat de informații, cât de percepție, să ne mărim
imaginea, să vedem imaginea de ansamblu. Da? Și atunci, când el ajunge în perioada emoțională 7-14 ani, vorbesc de primii ani, 7, 8, 9 ani, da? Atunci copilul conține deja o frică interioară care îl va duce în timp la o disociere de corpul fizic, pentru că frica este atât de mare, el nu poate și nu știe cum să-și o conțină la nivel emoțional, adică să înceapă să spună: Mi-e frică că pui presiune, mi-e teamă că nu iau nota 10, da? El nu reușește să spună, dacă desigur nu este încurajat de părinți, vorbesc la nivel de umbră acum. Ce se poate întâmpla în scenariul cel mai rău, după aceea mergem și pe lumină, dacă nu e dracul totuși chiar atât de negru, sperăm, sau ne dorim, e de dorit. Și atunci copilul consumă enorm de multă energie pentru a-și ține frica asta interioară de inadecvare înăuntru și atunci în corp fizic apar situații de lipsă de imunitate, anumite provocări la stomac, la ficat, de exemplu. Da? Deci e important să aveți în vedere acest aspect, care, din nou, ne duce pe oglinda noastră ca părinte când vorbim în relație cu copilul nostru, unde mă simt eu ca părinte inadecvat, ca să nu proiectez pe copilul meu propriile inadecvări, așa cum părinții mei la rândul lor au făcut-o pe mine. Vorbesc de corpul fizic și pentru că ambele chei 18 și 48 sunt pe centrul acesta splenic, care este despre corp fizic. Da? Mergând mai departe pe linia umbrei, în momentul în care eu simt această frică de inadecvare atât de profund în stomacul meu, în corpul meu fizic, da? Ce înseamnă frică de inadecvare? Nu sunt în grupul potrivit, ceilalți pot, eu nu pot. Ceilalți știu, eu nu știu. Da? Inadecvarea arăt diferit de ceilalți, da, pot să am mai multe kilograme, mai ales dacă condiționarea pe cheie 18 a fost foarte puternică în prima perioadă. Corpul meu să răspundă într-o formă în care, da, devin neadecvat, adică pot să iau niște kilograme în plus sau pot să slăbesc foarte mult sau, nu știu, mă înalț prea mult decât media sau rămân mai mic decât media și tot așa. Și atunci, automat, mi se adâncește frica de neadecvat. Nu sunt potrivit în grupul acesta, din foarte multe perspective. Și atunci ce se întâmplă? Copilul trebuie să facă ceva cu frica asta. Și atunci apare disocierea de corp fizic. E important aici copilul să facă un sport, de exemplu, ca să poată, printr-o formă cât de cât și mai fizică, da, atâta timp cât în cazul în care părintele nu este disponibil, de exemplu, măcar copilul să aibă această oportunitate de a se conecta cu corpul lui fizic, măcar prin sport. Și ce face copilul în cazul acesta pentru a-și gestiona frica aceasta puternică, se duce pe minte, ceea ce face toată lumea până la urmă. Se duce pe minte, mintea care devine șeful la control, șeful de la butoane. Da? Și începe astfel mintea să pună ceea ce emoționalul nu reușește. Și ce pune mintea? Pune presiunea de a ști. Că cu asta se ocupă mintea. Mintea trebuie să știe. Și atunci se apucă copilul acesta să citească, să caute, da, informații și nu e suficient și trebuie să știu și mai trebuie să știu și mai trebuie să știu. Și mai vine și părintele și pune și el presiune. Trebuie să iei 10, că acum e perioada în care copilul chiar e la școală și trebuie să dea randament maxim. Și presiune să fii cel mai bun, și presiune să iei examenul, și presiune să iei notă maximă la test, și aoleu, și fă pregătire, aoleu, să apropie nu știu ce de examen, și mai pune, și du-te și la sport, și fă și opționalul X și Y, da? Presiune, presiune ca să știe, ca să fie cel mai bun. Când de fapt, evident că tot ceea ce este în exces nu este sănătos, când de fapt și forma aceasta de cunoaștere în exces este o
formă de fugă de propriile mele emoții. Dacă sunt copii care nu au timp în fiecare zi să stea cu emoțiile lor, un părinte care să discute cu el cât e nevoie. Unii copii au nevoie să discute mai mult, alții copii au nevoie să discute mai puțin. Da? Cei care vorbesc mai puțin de obicei își găsesc alte variante de a depresuriza emoționalul prea înspăimântat. Jocuri pe calculator în special, discuții la telefon cu prieteni, da? Nevoia asta de apartenență la grupuri. Acum, în perioada aceasta, copilul se duce într-un grup sau în altul, da? Pentru că e nevoie de apartenență. Să simt că și ceilalți au aceeași poveste ca a mea, aceeași problemă ca a mea, inadecvat ca și mine. Și putem observa cu ochiul liber aceste tipare. Copii care se apucă de fumat pentru că toată lumea fumează, da? Și eu nu pot să fiu neadecvat în acel grup și țin atât de mult la această apartenență la grup încât mă apuc de fumat sau mă apuc de droguri sau mă duc pe grupuri care excelează la nivel intelectual. Acolo, într-adevăr, e supraego. Mintea, când e în excesul de cunoaștere, intră automat în supraego, da? Copilul meu, ca nu mai e nimeni ca el, e cel mai deștept, cel mai bun. Atenție la excese, atenție la extreme. Pentru că a fi în darul divin al acestei chei, și anume înțelepciunea, nu înseamnă să fii elev de nota 10 pe linie, nu înseamnă asta. Înseamnă să-ți integrezi și zona emoțională și zona fizică. Altfel, devenim niște oameni care știu o mulțime de lucruri, dar ne lipsește abilitatea de a le pune în practică și de a ajuta colectivul să crească alături de noi. Pentru că o altă perspectivă a acestei chei 48 este că ea funcționează în colectiv. Ea este activată de colectiv. Degeaba sunt eu un copil de nota 10, cum spuneam, dacă eu nu sunt sociabil în mediul extern, dacă eu nu sunt primit în grupul meu de apartenență, dacă eu nu fac parte dintr-un grup de prieteni. Degeaba sunt eu de 10 dacă stau singur în casă. Asta înseamnă a fi analfabet emoțional. Eu sunt maxim pe inteligență, dar la nivel social și emoțional da? Nu sunt în pace cu corpul meu. Nu sunt în pace cu emoționalul meu. Sunt foarte mult pe rațional. De aici vine și umbra cheii partenere a 48 și anume cheia 21, care este pe control. Sunt pe termen lung, sunt oamenii care au nevoie să controleze totul în jur și în special să aibă foarte mulți bani. Da? Este o muncă continuă de a avea bani, pentru că asta le dă siguranță în corpul lor fizic. Pe de o parte, siguranța în corp fizic este rezolvată la nivel de umbră prin a căuta să facă cât mai mulți bani, ca să le dea siguranța asta care în echilibru le lipsește. În zona emoțională se duc foarte mult pe control și ei de fapt nu reușesc să-și controleze emoțiile, o lasă stagnant în frică și se duc pe supracontrolul din minte. Și mai este o frecvență și anume cei care nu ridică niciodată capul din pământ, ca struțul ăla care își bagă tot timpul capul în nisip și nu-l ridică decât când îi cere șeful să demonstreze ceva. Da? Sunt oamenii care sunt extrem de îmbogățiți natural cu abilități, dar pentru că ei au o frică atât de mare de a se arăta în neadecvarea lor, încât își aleg joburi mediocre, da? Cu un șef care cel mai probabil este în control, tocmai pentru a le confirma această stare de neadecvare continuă. Cheia 48 este cheia abilităților și cheia abilităților naturale. Oamenii aceștia se nasc natural cu abilitatea de a transforma colectivul. Din păcate, ei vin și cu această umbră uriașă și anume, pe cât au ei darul de a duce colectivul la nivelul următor de colaborare,
Pe atâta ei au capacitatea de a nu-și arăta niciodată abilitățile, efectiv de a și le sugruma din fașă și de a trăi niște vieți foarte mici, foarte triste și foarte, reci. De ce reci? Pentru că cheia aceasta 48 este conectată cu arhetipul, femininului sacru, da, pe lângă cheia 2, de exemplu, sau 22, 48 este una dintre cele mai feminine chei. Când vorbim de feminin, vorbim de întuneric, da, și este și frica de adâncime. Aceasta este, o altă nuanță a fricii de neadecvare. Este frica de a mă adânci în propriile mele profunzimi. Și asta definește, de fapt, cheia feminității, da? Femeia e profundă, da? E emoțională, ea are nevoie să se lase profund în acest emoțional ca să înțeleagă despre ce este vorba cu emoția. Dacă eu tratez emoțiile cu superficialitate sau cu frică, atunci nu sunt în conectare profundă cu zona mea emoțională și nici nu pot să fiu o resursă pentru colectiv, pentru că dau din superficialitate. 48, cum spuneam, în Human Design este cheia fântânii, tocmai pentru că ne imaginăm această fântână care este foarte adâncă. Și atunci eu am de ales în a sta pe marginea fântânii și doar a mă uita înăuntru și să mă gândesc: o fi adâncă, nu o fi adâncă fântâna asta?" Sau te lași profund în fântână, da, cu încredere să descoperi darurile de pe fundul acestei fântâni. De fapt, așa ajungem și la darul acestei chei, care este abilitatea, da. Mă duc în fântână, trec prin beznă, prin întuneric, fac pace cu propriile mele, întunecimi, provocări, dureri, traume, amprente ancestrale, neadecvările părinților mei, având încredere că scot de acolo, așa cum scoatem cu găleata apă proaspătă de izvor, exact ceea ce am nevoie eu să fac, ceea ce îmi place, în relație cu cine sunt eu cu adevărat, dar mai ales să dau din această găleată plină cu apă proaspătă colectivului. Un exemplu foarte bun aici, un exemplu personal. Eu m-am apucat să fac Human Design pentru că aveam nevoie să-mi înțeleg copiii. Din perspectivă cheii 48 pe care eu o am, după cum vedeți, am un canal complet aici, 1648, da. Discuția asta cu canalele complete o să o fac cu altă ocazie și în alte tipuri de videouri. Dar având 16 pe mine mă ajută să și scot pe voce profunzimile, propriile mele profunzimi. Dar mă întorc la această fântână din interiorul meu, da? Ca să înțelegeți puțin ce vreau eu să spun în practică, da? Să mergeți și chiar să practicați ceea ce spun eu aici, da? Nu să rămână totul la nivel rațional, că iar nu am făcut nimic. E important ca tot ceea ce povestesc aici să meargă în emoțional și în fizic, ca să putem să transformăm, da, informația în concret. Cum spuneam, eu m-am apucat să fac Human Design din nevoia de a-mi înțelege copiii. Eu niciodată în viața mea nu am făcut Human Design și nu m-am apucat să fac Human Design și respectiv cheile genelor ca să devin eu vreun terapeut sau vreun ghid sau cum vreți voi să-i spuneți în această direcție. Nu mi-a trecut niciodată prin cap. Ăsta este specificul cheii 48. Se numește abilitatea naturală. Eu dețin niște abilități în interiorul meu, dar eu nu sunt conștientă de ele. Mă rog, asta și pentru că la mine cheia 48 este roșie, respectiv este pe inconștient. Eu nu le cunosc. Și atunci pe mine m-a chemat viața în direcția aceasta. Eu mi-am dat voie, m-am apucat să studiez foarte profund, pentru că mi-a plăcut și am început în primul rând să mă confirm pe mine, pentru că Human Design nu aduce absolut nimic nou și nici cheile genelor. Aceste două metode nu aduc nimic nou în spațiu. Ele doar confirmă niște
informații pe care noi deja le conținem în ADN-ul nostru. Nu face altceva decât atât, ne confirmă. Și în primul rând m-a confirmat pe mine, da, și apoi, ușor, ușor, eu am început să scriu pe blogul meu Mami pe tocuri, ceea ce descopeream eu în relație cu mine, în primul rând, și apoi cu copiii. Și colectivul meu a început să-mi ceară să citesc hărțile lor. Iar mie mi-a trebuit niște timp să mă reconfigurez, să spun așa, și să accept că eu am această abilitate de a citi hărți pe care eu natural în capul meu, nu natural, în capul meu nu vedeam, nu credeam și nici măcar nu aveam în perspectivă. Ăsta este darul unei chei 48. Colectivul de obicei vine și îți spune: am nevoie de tine să faci chestia asta. Poți să o faci? Da. Ei văd abilitățile din tine, nu noi cu capul nostru, pentru că noi cu capul nostru, în general, venim din aceste tipare despre care am povestit în cheia 18, 46 și acum 48. Evident, nu tot, viața noastră nu este numai o condiționare, dar în mare parte, pentru că e fix perioada cea mai importantă din viața noastră, cele 3 etape. Și atunci, eu dacă nu dezvolt această capacitate de a mă vedea 3D, cum zic eu, da, deci ne transformăm în acest ochi 3D și ne vedem în toată splendoarea noastră, full, 360 de grade, eu rămân cu o vedere foarte limitată. Eu am nevoie să mă duc în profunzimile mele, să văd ce e acolo în mine și după aceea să dau către colectiv din darurile mele, să dau din această apă din găleata pe care am scos-o din propria mea fântână, fără să-mi fie frică de profunzimile interioare. Aceasta este încrederea în energia feminină, fie că sunteți bărbați sau femei, toți avem această energie feminină emoțională care are nevoie să fie scoasă la suprafață, da? Înțeleasă, conținută, simțită și apoi împărtășită mai departe. Spre final, v-aș mai spune că cei care au cheie 48 și mai ales în special copii, dacă aveți copii care au cheie 48, dar și voi ca adulți poate sunteți foarte condiționați pe această cheie 48, sunt cei care sunt foarte pretențioși la mâncare. Da? Deci nu forțați un copil cu 48 să mănânce ce credeți voi că e bun și vă place vouă, pentru că copilul care are cheie 48 are niște sensibilități alimentare pe care nici el uneori nu și le cunoaște. El are nevoie să experimenteze, are nevoie să stea în corpul lui fizic, să înțeleagă ce îi cere corpului și apoi să guste și să vadă dacă îi place sau nu. Dragilor, la final, pentru cheia 48, eu vă recomand exerciții fizice cât mai blânde, dați-vă voie să mâncați în perioada în care soarele tranzitează această cheie, să mâncați lucruri care vă plac cu adevărat, dați-vă voie să descoperiți acele lucruri care vă plac cu adevărat, că e posibil să nu le știți, da? Și nu vă grăbiți. Luați-vă cu răbdare, cu blândețe, cu iubire pentru corpul vostru fizic. Imaginați-vă că sunteți propriul vostru părinte, că sunteți mama și tatăl vostru. Și întrebați-vă ce aș face eu pentru copilul ăsta pe care eu îl țin în brațe. Și mergeți din această profundă conectare cu voi înșivă pe drumul acesta al descoperirii emoțiilor, propriilor adâncimi, propriilor abilități, propriilor voastre diamante. Pentru că atunci când vorbim de fântână, vorbim că pe fundul ei vom găsi întotdeauna diamante, care nu sunt doar ale noastre, sunt ale noastre pe care le împărtășim cu cei din jurul nostru, care ne primesc, care ne invită și abia așteaptă să ne asculte. Să aveți o zi minunată! V-am pupat!